Salutare! Bine v-am regăsit la o nouă ediție a podcastului în Dodi. Noi suntem, ca de obicei, în Dodi. Și astăzi discutăm capitolul 7 din cartea lui Michael Humer, Problema cu autoritatea politică, capitolul numindu-se, sau ce-ar fi, dacă sau cum e, nu? Uh-huh. Dacă nu există autoritate. Dacă ți-aș zice că autoritatea e o iluzie. Da, ar fost mult mai bun asta și era Matrix-ul ieșit. Înainte însă de a intra în brânza capitolului, o să vă rog jos să dați un like la video ca să răspundească video în algoritmul YouTube. În caz că nu vă place ceva ce spunem, puteți să luați înapoi, dar ideea e să dați un like acum. Ca să răspundească libertatea. De asemenea, jos aveți un buton de subscribe dacă vreți să ne să rămâneți la curent cu noi. Lângă el e un clopoțel care vă dă notificări când mai punem vreun videoclip sau când începe un episod al podcastului. Și tot de asemenea, jos în descriere, găsiți un link către un cont de Patreon dacă vreți să susțineți financiar proiectul nostru. Revenind la capitol, ce se întâmplă dacă nu e autoritate? Zi-ne tu, Costel. O problemă cu capitolul ăsta e că nu e așa de... n-are o idee directoare. M-a avut capitolul trecut, psihologia autorității, unde acolo era ideea clară. Puterea corupe, de exemplu. Sau oamenii devin mai obedienți în anumite contexte. Experimentele alea Stanford, Milgram confirma asta, verifica intuiția asta. Aici el, spre sfârșit capitolului, vorbește despre ideologia care contestă autoritatea politică, despre libertarianism. Pe care, și acolo vorbește de trei lucruri, de principiul non-agresiunii, dacă toate la principiul non-agresiunii trebuie să respingi autoritatea politică, adică trebuie să respingi existența statului. Asta ar fi al doilea punct, iar al treilea punct era un scepticism față de autoritatea politică. O idee care tot apare în carte este asta că, și de asta apare și la Rothbard, de ce statul poate face lucruri pe care simpli muritori nu le pot face? De ce statul are voie să fure și un om n-are voie să fure? E clar că furtul privat e interzis, în timp ce furtul de stat nu e interzis, e permis. Deci asta ar fi, eu știu, coroborat cu titlul, justificarea titlului, trecerea asta finală spre contestarea autorității. Așa, în capitol discută tot felul de chestii, face tot felul de critici la subvenții, la politicile sociale. O chestie interesantă, uite, când discuți cu un socialist, să zicem, cu cineva din mediul academic, imediat te bagă în situații limită. De ce te bagă în situații limită? Ideea ar fi că așa cum este permisă agresiunea, să zicem, o situație limită, e permisă coerciția pentru că la un cost mic ai un beneficiu mare, de exemplu un deșert fură o pâine pentru a ajuta pe cineva. Și asta e o placă turnantă pentru socialism. Exact cum agresiunea e permisă în situația aia limită, la fel trebuie să fie și permisă agresiunea statului în lumea reală, în viața reală. Și așa justifici politicile sociale, să zicem. Ajutorul de șomaj, ajutorul pentru încălzire. Ce e interesant la Humer e că el nu e un libertarian extremist, să zicem, un libertarian extremist, cum suntem noi, de exemplu. Resping agresiunea și în situațiile alea. El nu acceptă, dar în mod curios, respinge politicile socialiste. El spune că e o asimetrie între situația de urgență, unde teoretic el e de acord că poți interveni, o cabană într-o pădure, n-ai mâncare și ai voie sau nu să intri. Poziția lui e că da, ai voie să intri. Asta nu înseamnă că se justifică politicile sociale obișnuite. De ce? Pentru că n-ar fi la fel de acute. Uh-huh. El face distinția asta între o situație de urgență. Nu mi se pare că face. Adică
Tocmai că nu mi se pare că face distinția, pentru că în carte, la un moment dat, exact cu asta am zis eu că îl prind, cu distinția între situațiile acute și cronice. De el vorbește la un moment dat de chestia asta și... Da, mie mi se pare că humor aici face un caz pe care nu-l duce până la capăt. Adică, cumva propunând că, deci propunând situația pe care o spune el, că se justifică sau, mă rog, e permisibil cu intervenție coercitivă sau forță în cazuri din astea extreme, punctuale, de genul ăla cu casa sau copilul care se neacă sau așa, dar el însuși zice că ok, și dacă situații de genul ăsta se cronicizează, n-ar mai fi permisibil. Te las să înțelegi. Pe de altă parte, atunci când vorbește de existența unui stat asistențial, da, el spune clar, favorizează un need-based system. Deci dacă vrei să ajuți săracii, păi începe cu aia care mor de foame. Ok, nu moare nimeni de foame în America, atunci nu mai dai bani în America. Îi dai în altă parte, unde moare lumea de foame. Adică ar justifica ajutor extern, dar nu e deloc o chestie libertă. Că poți să spui, ea mor de foame în Africa, e o situație de urgență, nu e doar cronică, asta e distinția. Pe urmare, trebuie să dăm banii, nu îi dăm la pentru aer condiționat, pentru americani, îi dăm pentru aia care mor de foame. În capitolul ăsta, mie mi s-a părut că el încearcă să justifice existența statului, numai că statul nu mai are autoritatea pe care o are în realitate și vrea să îi o scoată. Deci, ce ar fi dacă autoritatea statului ar fi opțională? Da? Doar în cazurile extreme de care vorbește, atunci i-am acordat această autoritate. Aici mă gândeam la ce spunea Costel mai de mult cu o altă ocazie, dacă mai e stat, dacă nu mai are coerciția. Despre asta e autoritatea. Eu pot să fac chestii. Cum era aia? Ce e permis lui Saturn, nu e permis. Ori Homer zice, ok, păi înseamnă că și hoțul obișnuit are voie să ajute pe cineva în situație de urgență. Statul nu are ceva care să-l privilegieze. Știu, dar... Deci el respinge autoritatea și în... În capitolul ăsta mi se pare că asta încearcă să facă Homer. Nu, el zice că are un privilegiu statul. Nu, tocmai asta ar fi baza, că nu... Deci că chiar dacă ai accepta intervenția, nu înseamnă că statul are o proprietate morală care îl face deosebit. Bine, poate... Dacă ar exista un copil care moare în NEC în America, el permite statului să intervină în cazul ăla. În celelalte cazuri... Da, dar îi permite și unui simplu muritor. Ori statul obișnuit nu îi permite unui simplu. Permite statul furtul privat? Zice hoțul la proces, stai puțin. Până la punctul ăla, Humer la un moment dat, când vorbește de un model de stat, vorbește de un stat de genul pay as you go. Adică un stat care să nu mai aibă monopolul pe ceva. Permite. Da, de asta cu de aia nu are autoritate. Atunci nu mai e stat. Pentru că statul așa se apără. Păi uite, fac chestia aia. Păi nu, că și privatul poate fac chestia aia. Salveze copii. Da, dar muta discuția într-un domeniu eficiențe. De fapt, asta ar nu fi e morală discuția. Dacă tu furi de la stat ca să ajuți copiii în situații de urgență, Humer ar accepta asta. Ross n-ar accepta. Asta e ideea. Da. Ce spuneam eu asta, că da, în cazul ăla el n-ar mai avea autoritate, dar întrebarea mea e, ar mai fi stat? Adică, cum îmi spui tu, nu ar fi doar o altă corporație, o entitate juridică? Da, exact. Dacă merge pe definiția statului, dacă... monopolul coerciției pe un teritoriu... N-ar mai fi. Asta înseamnă contestarea autorității. Da. Asta înseamnă contestarea. Și el trece prin o grămadă de legi paternaliste, moraliste, pe care statul le impune și deci nu ar mai trebui să fie de competența statului să le aplice. Adică cetățenii pot să
Dacă civil disobedience în cazul respectiv. Bine, de fapt, prima parte a capitolului mie mi se pare ca un fel de thought experiment, un fel de hai să ne gândim cum ar fi. Ce ar fi dacă? Dacă autoritatea asta pe care i-am tot căutat-o statului în capitolele precedente și n-am găsit-o, dacă presupunem, bun, hai să presupunem că nu există, ce implicații ar avea? Adică am căutat-o, n-am găsit-o. Dar poate nu există. Hai să vedem ce reiese din asta, ce implicații sunt. Și trece prin legile pe care le-a, împotriva cărora deja a vorbit în capitolul 5, mi se pare. Și se bate cu ele, iară. Care vi se pare că e distinția între paternalism și moralism? El la paternalism despre droguri. Iar la moralism vorbește de prostituție. Zice că e mai medical paternalism. Nu, paternalismul îți mai previne, îți previne facerea de rău împotriva grupului, iar moralismul îți previne facerea de rău împotriva morală. Împotriva moravurilor. Moravurilor. Și poți spune că previne facerea de rău asupra trupului. E pozițional, mi se pare. Paternalism înseamnă că el e un fel de părinte care îți spune copilor. Mă, băieți, fătii, păi și la moralism nu e la fel. Vezi, Doamne, sunt mai mulți care poate să fie egali tăi, dar îți zic ei, mă, nu mai face așa, dar nu sunt de sus, că știu ei ca un tată. Paternalismul e acasă, moralismul e în piață, ceva de genul ăsta. Ce? Paternalismul e acasă, moralismul e în piață, e la școală, e în public, într-o sferă mai egală, adică... Tot are aceeași fundație, într-adevăr, știm noi mai bine ce și cum. Și da, câteodată unii știu mai bine, dar nu-i dat. Trebuie supus unor rigori de verificare. E ca distinția între anarhism, care niciodată nu am înțeles, între anarhism filozofic și anarhism politic. El într-o notă de subsol zice că nu e nicio diferență. Ok, asta țin, asta mă gândeam și eu, știi? Dar dacă tot folosești ce există în literatură, distinția, ok, dăm un criteriu prin care... Hai să-l inventăm noi. Hai să zicem că filozofic ar fi doar că discutăm, făcând politic, este și militant, încerci să faci voturi. Nu, îl omor pe moștenitorul tronului. Păi e... Ăla era anarhist politic. Ăla de unde știm că asta e distinția? Ce? Poate nu e asta distinția. Poate ăia teoreticiene, anarhist Simon și ăia pe care îi citează el, poate nu avea asta în vedere. Da, nu știm. Plus că și ăia, dacă iei la bani mărunți, Simon și ăia, susține toate proiectele sociale posibile. Da, mă rog. El e anarhist. Și în capitolul ăsta, făcea referire în capitolul anterior, în capitolul ăsta o să se justifice, adică se va apăra împotriva anarhiștilor revoluționari. Dom'le, cartea asta nu e chiar periculoasă, știi? Ce se întâmplă dacă chiar de mâine lumea nu va mai accepta orice lege care îi se pare injustă? Anarhie! Ar fi super! Ar fi anarhie! Poate el face distinția, domne, nu e după cum ți se pare. Trebuie să ai un proces din ăsta în care legile pe care vrei să le contești trebuie trecute printr-un proces rațional de aflare a justeței lor. Și după aceea zice că dacă cineva pur și simplu nu-i convine personal o lege, și se apucă să o conteste sau să... Atunci trebuie să se supună rigorilor autorităților, cum ar veni. De ce? Deocamdată. Păi, eu așa încă o dată privesc capitolul ăsta, ca statul existând, știi? Oamenii, polițiștii, autoritățile statului să aibă în continuare... un rol, dar trebuie să, în lumina celor spuse de el până acum, dar să pună și legile. Nu, trebuie să găsească legile, transformarea de la o societate în care autoritatea statului există la o societate în care autoritatea statului nu există, se va face printr-o pașnică
da, nu știu, dacă dezinvestire a, da, a statuților, da. Și atunci, privire cu polițiștii când întregului tom de legi. Polițiștii când se găsesc în fața unui caz de prostituție, se duc în cartea lui Hummer, zic, este just, nu este justă legea statului, nu este justă, hai să o pașnic, să o... Cineva îi poate spune, păi da, da, dacă 60% din polițiști găsesc că e nedreaptă chestia aia, da, am pus să avem disoluția statului. Un răspuns e să o luați. Alt răspuns e ăsta, mă, stai că nu o să avem, da, de cumăr, nu o să avem noi imediat revoluție, probabil că se vor abroga legile ale, da, ale rele. Da, sau nu, încet, încet. Nu o să sărim în haos imediat. Asta mi s-a părut interesant când a ajuns la capitolul ăsta, că am avut exemplele cum funcționează treaba chiar în episodul Pandemia, atât la noi cât și în Statele Unite ale Americii. Da? Când venea vorba de închiderea localurilor, când a fost lockdown în Statele Unite, problema a fost așa, s-au găsit polițiști care să vină și chiar dacă prevederile, mandatele, whatever, da, nu erau în spiritul Constituției de niciun fel, da, au venit, au zis, it's my job, poftim așa, la revedere. Da, nu, adică au închis, au dat amenzi, au făcut tot ce trebuie. Au fost alții care și-au dat demisia, o foarte mare parte din populație, din activul de poliție și-a dat demisia în perioada aia. Cine știe câți dintre ei au fost motivați de faptul că li s-a impus să se capseze ca să mai stea la serviciu, nu se știe, o să vedem. Dar cert e că nu au rămas fără... Statul n-a picat. Nu, unul la mână, statul n-a picat și doi la mână, n-au rămas fără angajatori. Adică ideea asta în care Hummer spune că, domne, dacă ai conscientious objectors, o să revin pe urmă și cum s-a rezolvat chestia asta în România. Da. Dar el zice, domn, dacă ai conscientious objectors, adică oamenii care recunosc că nu, că e datoria lor să facă niște lucruri rele, niște lucruri imorale, da, să aplice niște legi imorale sau în cazul armatelor, da? O să zic că și ăștia la un moment dat o să-și dea demisia și o să rămână statul fără proști pe care să-i recruteze. Și o să zic că gata, nu mai trebuie să ne schimbăm cumva politica. Ei, chestia asta se dovedi că nu e adevărat, adică se găsesc oameni cu dorință de putere, se găsesc, sunt mai rare ceilalți. Dacă ne-a arătat ceva capitolul precedent, exact asta ne-a arătat, că 65%. Că oamenii care ar fi dispuși să renunțe sunt mult mai puțini. Dacă și atunci dăm dreptate și lui se schimbă legea dacă ea protestează, păi, 50% din poliție. Și aici vin, că n-au fost așa, da, în America. Aici venim pe cazul din România, da? Unde au fost proteste, unde la țară nu s-au aplicat restricțiile. De ce? Păi am auzit pe Radio Șans că și-au luat bătaie vreo 2-3 agenți care au vrut să le aplice și după aia l-a lovit pe șeful de post inteligența cea de pe urmă. A zis, păi gata, hai să ne facem că, băi, nu-i vezi. E? În sensul ăsta. Și-a recomandat. Jumanficismul ăsta, da. Și fă-te că nu vezi. Da, dar ce vreau să spun e că se pare că a trebuit întâi aplicată un pic de corecție forțată, pe de-o parte. Da, da. Asta o dată. A doua oară ăștia de la care au vrut să treacă legea, da? Statele Unite a trecut flerând. Au trecut flerând mandatele. În România a fost cu scandal de fiecare dată. Ultimul nici n-a mai trecut. Da? Certificatul verde obligatoriu la locul de muncă, care doar ce vorbeam că a fost impus polițiștilor, medicilor și a altor categorii în Statele Unite. Da? Și în alte țări din jurul lumii. Da. Da? Aici a ieșit cu mare scandal când au vrut să treacă legea. Și n-a trecut. Și a murit așa cum... M-am murit, dar dacă nu era scandalul ăla și nu era pushback-ul și, practic, amenințarea cu, mă rog, credibilă, necredibilă, cum a fost ea, cu violența asupra legiuitorilor,
Păi nu trece așa asta la pas întins, cum a trecut, cum a trecut în toate țările? De... Cred că de voturile a fost fiind mai mult decât de cazuri de astea izolate. Violența la adresa politică. Cred că de voturi. Dacă au văzut că Simion a crescut peste 20, de ce să aibă el procentele alea când putem să le avem noi? Deci? Și a fost frica asta. Și da, dacă insistau, uite-te la USR, de exemplu. Da, dacă nu se cățăra, și asta e altă chestie, dacă nu se cățărau Simion pe proteste, ce? Sau dacă nu le alimenta, că le-a și alimentat o vreme, poate că, nu știu, nu se coaguliza. Nu știu, n-ai de unde să știi. Asta chiar n-ai de unde să știi. Adică, ok, protestele inițiale au fost spontane atunci când a ieșit lumea pe stradă. În seara aia au fost chiar spontane, dar după aia au fost utilizate, corect. Și este un mister. Cine a format opinia asta anti... Pentru că dacă ei... Dacă oamenii anti-carantină am fost noi și Freedom Alternative. Da. E clar că noi n-am format. Da, dacă e să-i credem pe... Deci a fost Frăția Ortodoxă sau Liga Ortodoxă, ceva de genul ăsta. Ceva din mediul creștin oricum ortodox. Uh-huh. Că nu se mai duceau la biserică, că nu se mai duceau în... la mănăstiri, nu știu ce. Pentru că primele măsuri au dat fix în ei. Da, asta. Probabil. Adică și au strâns câțiva oameni pe acolo pe la... S-au interzis... După au venit Diplan și încă câțiva... care înainte nu existau ca... Da. Dar mainstream n-ai avut, știi, dacă e tot mainstream, toți erau pro-restricții. Da, da. Deci n-ai avut. Societatea civilă cu Papion, da, e și astăzi pro. Da, dar n-ai avut gazete de astea, uite, cred că la Fox News ai avut atitudine anti-restricții. Da. Și Fox News, deci o chestie mare, nu un canal pe Telegram, știi? Nu, nici măcar acolo n-au fost așa. Poate că erau cu Trump, poate mai încolo, când a pierdut Trump alegerile. Nici atunci nu, sau mult târziu s-au întors ei în potriva, deci... Când să zic... Nici nu știu când au schimbat măcazul, dar nu, n-au fost. Antivaccin, Fox News n-a fost niciodată. Rogan a fost, da. Da. Ante, nu? Care e prima, totuși. E mai tare ca Fox News. E mai tare. are audiență, nu, are audiență mai mare. Are mai deci audiență avut, mai mare decât tot mainstream media. La noi n-ai avut ceva similar. Ai avut. Poți spune Simion invitat pe undeva, poate. Ai avut, a fost și Aurelian care tot așa făcea... Nu, mă gândeam la de-asta, nu știu, realitatea, uite, nu, România dat. TV... România TV. România TV clănțănea un pic. Da, da, da. Clănțănea un pic. Nu. No, de ce, că era no, PSD? A fost la linie... Digi? Dat fiind faptul că încă nu a venit apocalipsa, nu, Digi a fost pe linia așteptată. Deci toate, vorbim de mass media acum, dacă apărea cineva în uniformă de la stat și spunea că asta e linia, ei se conformau. Da. Fără obiecții, domne, uniforma mă... Da, și Facebook, de altfel, mai vorbim de ăștia amăriți, Facebook și ăștia care au bani să zici, ce faci practic cu ația bani? E suficient să zică un idiot ăla din... De naci, gata, imediat. De altfel, apropo de chestia asta, uite că și mai vorbeam și cu banii, cum se îmbogățesc unii cu statul și așa, e de menționat că acum... două zile maxim a venit o directivă de la Uniunea Europeană care spune că ar cam fi cazul România să respecte îndrumările Comisiei de la Veneția și să desecretizeze banii pe care îi dau partidele la presă. Adică în clipa de față nu se știe cu cât contribuie fiecare la da, tot felul de... Nu poate fi ca pe aia recorder, cum parcă a fost la câteva zile. A fost, dar nu m-am uitat. Da. Nu m-am uitat. Na. Dar ideea e că n-ai avut, în ăsta mainstream n-ai avut. Și de-aia mă întrebam, mă miram. Da, poate fi explicația aia ta cu bisericile, cu nu știu, descentralizată. Așa, lui Dan. Că te tot mir, de unde e atâția negaționiști, 60-70% din populație. Că dacă toată presa e... Da, atenție, repet, negaționiști, dar răzbunați de istorie, da? Astăzi, procentul de vaccinați dintr-o țară civilizată ca Marea Britanie, da, cu a treia doză, este cât ți iau la noi? Cu două. Dar la ce doză mai acum?
Nici nu știu. E supradoză? Teoretic s-ar fi aprobat a patra, dar lumea tot dă din colț în colț să nu o recomande. Cam așa. Ce părere aveți de lupta unui individ singur împotriva sistemului? Caz pe care l-am menționat aici Homer în capitol, pe anume te opui, să zicem, unei măsuri injuste, unei legi injuste, public sau privat, te lupți împotriva ei, tot așa, public sau privat, și dacă accepti, dacă este ok ca și rezultat pentru o societate mai justă, să accepti pedeapsa pe care ți-o dă statul sau nu. Mi-a spus lui că nu. Răspunsul lui e că nu. Să ieși. Poți avea argumente prudențiale și astea. Poți obține același efect și fără să... Eu cred că el nu zice. El zice, nu fii fraier să te expui gratuit când îți susții părerea. Nu, dar știi, e o discuție, pentru și că poți altă... câștiga și din martirar, știi? Da, dar asta pare o individual. În același timp, poziția lui... Da, dar ne uităm la chestii de succes, știi? Ne uităm la creștinii sau... Se pare că a fost răsplătit. Ok, mai încet decât am preferat noi în câțiva ani. E posibil că ea să țină creștinismul. Dacă avea niște lichele și niște astea. No, ideea e, cred că întrebarea e în felul următor. Tutelor, natutel. Nu. Unde era asta? În ce? Parfum de femeie. În cea pacină. Când vorbea cu puștul. Să spui sau să nu spui. Asta e discuția. Nu, apropo, de ce zicea Gabi, dacă să spui. Asta zic, apropo de ce zicea Leac și apropo de ce zicea Humor, tu te concentrezi pe ideea, domne, dacă să te expui public, să te lupți public. Pe când Gabi și Humor se concentrează pe ideea dacă să-ți accepti pedeapsa sau să încerci să scapi de ea. Am toate variantele. Mie asta mi-a păi merg împreună, dacă te expui public înseamnă că ți-ai nu, pedeapsă. Nu neapărat. A, ca aia cu graffiti. Îți dau pedeapsă, tu poți să fugi. Tu să nu accepti cu pieptul dezgolit, da, eu am spus. Poți scrie, nu știu, și pleci în altă țară sau... Nu, sau... Faci graffiti pe metrou și nu-ți dai identitate, nu spui cine. Sau spui ce la îndurii ceva, taxarea e furt și te accepti identitatea. Sau invers, da? Îl înjur pe rege ca să... Vorbim de Thailanda. Îl înjur pe rege, dacă îmi scoate aia pistolul, stragă după tine, fugi. Nu? Da? Fugi din țară, la o adică. Nu... Vrei să zici că el e legat de pedeapsă mai degrabă, să-i nu atât de public cât... Da. Dar ele merg împreună, poate de ele și... Adică dacă stăm să ne gândim, uite, cine a făcut mai mult bine în istorie sau în filozofie, să zicem, Socrate sau Aristotel? Socrate care și-a acceptat pedeapsa sau Aristotel care, bine, și el și-ar fi acceptat. Teoretic ne gândim și ar fi acceptat pedeapsa, dacă au venit și l-au scăpat, a văzut înțelepciunea de pe urmă și s-a dus cu ei. Erau cam la bătrânețe, era cap tot aia. Dacă de Hristos, nu mai scrii tu. Și Hristos de câteva ori, unii au vrut să-l omoare, el a trecut printre ei, cumva, a scăpat. Adică nu i-a sosit timpul, mai venit. A fost de câteva ori când însuși Hristos... A fugit de, să zicem, o propriu public. Deci a făcut niște alegeri, nu a fost determinist. N-a așteptat să-i vină în momentul. Umăr se întreabă dacă merită. Ba nu, a fost și... It's both. Umăr se întreabă dacă merită, uite, de exemplu ăla cu gay, e un prieten gay și vin niște huligani și e bine să spui că e gay sau nu e bine. Și zice că nu e bine. E discuția lui Steinhardt, e bine să minți? Da, Steinhardt zice, da, e bine în anumite contexte. Uite, dacă îți cerea un torționar să spui cine a fost în lotul noi ca Pilat, bine, puteai să spui noi ca și Pilat, știi? Era bine să minți. Asta e o formă de a da cezarului și al cezarului. Să nu-i dai nimic, cum zicea Platofan. Dar ce-i se cuvine cezarului? Nimic. Exact. De ce? Pentru că e agresor. Ce e legitim al cezarului? De exemplu, banii ăștia sunt ai statului sau al celor care au muncit? Legitim.
Cine ne-a făcut? I-a făcut. Ne-a printat sau cine a muncit pentru banii? Banii aia sunt ai celor care i-au printat, într-adevăr. Dar legitim este să poți să folosești ce monedă vrei tu. Să nu fii obligat să folosești bani printați. Uite, mi s-a părut o chestie interesantă aici când vorbește de droguri, că foarte multe discuții în jurul legilor care interzic drogurile se focusează strict pe asta. Dom'le, drogurile îți fac rău și sau auzi că alte abordări de genul, nu, că dau dependență și dependența aia îți... te lasă fără voință, face din om neom, face de ok, exact. Și strică și relațiile cu oamenii din jurul tău. Îți face ceva, da. Bun, ceva indezirabil pe termen lung. Mă rog, fără să intrăm în toate chestiile astea, că am mai intrat deja în ele în alte emisiune, aici ce am văzut în plus la legi, la poziția anti-droguri, este drogurile pe rețetă. Medicamentele care se eliberează numai cu rețetă. Și asta și faptul că reglementarea ca anumite medicamente să fie date doar pentru rețetă este pe de o parte paternalism și pe de altă parte, zice el aici, stai că nu știu cum să o traduc, rent seeking behavior. Da. Un privilegiu financiar conferit de stat. Da. Căutare de rente. Căutare de, chiar rente, terenul folosit. Deci pentru afacerile cu stat. Da, pentru afacerile cu statul. Un asfalt Tangiu care ia, nu știu, sute de milioane. Rentă. Rentă înseamnă profit peste normă, să zicem. Rent-seeking, asta fac și aia, știi? Printr-o subvenție, prin, îți dă o lege care blochează, nu știu, actori mai mici. Dacă sunt complet, aici complet amănunțel. X rent ar însemna chirie doar și asta e în regulă. Folosim tehnic. Da, problema aici ar fi the seeking part of rent seeking. Nu, dar chirie e ok, dar problema e... privilegiu. Nu, problema e ce închiriezi. Că ți închiriezi privilegiu, asta e. Da, da, exact. Păi asta o învedere, asta ziceam, că termenul unui tehnic folosit de școala de gândire public choice care spune că rent înseamnă profit peste ce ai pe piață, știi? Cât face Lidl? Păi face, cât fac asfalt Angie? De 10 ori mai mult. Păi da, profit. Lidl nu pune asfalt. E un profit peste... Bineînțeleg ce spui, dar... Da, da. E, și asta era ideea, că unul la mână îți... Și aici putem să expandăm și în alte direcții, că ca să existe legea asta a substanțelor controlate, a medicamentelor controlate, trebuie să existe și o altă entitate care să aprobe punerea lor pe piață. De substanțele alea oricum vin la suprapreț, ca să nu mai vorbim de faptul că prin compensare, da, majoritatea banilor ajung către farmaceutice trecând întâi prin conturile statului. E o distorsiune mare în piață. Păi știi ar fi, nu, partea asta finanțistă și că-ți ia câte da, fără. Da. Și în faptul că lumea în general, când spui hai să liberalizăm drogurile, lumea în general se gândește, păi ok, hai să dăm drumul la marihuana, la alte chestii și pastile, treburi. Dar majoritatea oamenilor nu se gândesc că hai să eliminăm și obligativitatea să ai prescriere. Ba chiar unii se gândesc rețetă? Să legalizeze drogurile cu rețetă de farmacist, știi? A, da, cum e acum adică... în niște state americane în care poți să folosești cât vrei tu din cannabis. Da. Chiar și, drogurile mai tare, știi? Adică, bine, asta e o chestie foarte... disonantă. Mulțumesc, exact. Asta era cuvântul pe care folosesc. Ca taxara, lumea, să fie 10 ai lumea care e de acord cu eutanasia, da? Dar n-ar fi de acord cu cocaină la liber sau ceva, știi? Adică, sau, nu, invers, eutanasie pe prescriere medică, pe rețetă medicală, da? Dar nu cocaină pe rețetă medicală, nu, cum? O heroină sau altceva, nu. Asta dă dependență. E. Aici sunt bune principiile, că uite, îți dau de asta unificată. Adică
Și aici am un principiu pe care vreau să-l subliniez, este că, ok, viața este complexă. Nu putem să ne pricepem la toate. Vrei să angajezi un specialist? Foarte bine. Angajează un specialist. Dar felul în care funcționează astăzi societatea nu se bazează pe, pe specialiști, se bazează pe socialiști. Era să alunec. Argumentul pe piață e că e cel mai bine, că și pe piață ai nevoie de specialiști. Și un instalator e un specialist. Exact. Dar ideea e că ai competiții. Competiția crește calitatea serviciului. Dar stat n-ai. Uite, acum e o... este o penurie de instalatori. Încă ar trebui să... Nu știu. Nu știu că nu și-a mai reparat nimeni nimic. Ar trebui să se ocupe statul de instalatori? E același lucru. Sau am auzit de curând o asemănare între pompieri și poliție. Așa cum pompierii vin când sunt chemați, și poliția ar trebui să vină când e chemată. Nu trebuie să apere ea niște legi de care nu s-a plâns nimeni. Nu făcea statul școală de instalații și... Școlile profesionale? Da. Existau, dar s-a lăsat. Păi te vezi, de asta ai penuria acum. Nu, e penurie pentru că au plecat, pentru că au printat bani. Dacă s-au împrumutat. Dacă ai un conflict între liberalism și socialism, ori liberalismul e adevărat, ori socialismul e adevărat. Nu poți să spui că socialismul e bun la drumuri și nu e bun la pastă de dinți. Păi de ce? Poate argumentele pro-drumuri se potrivesc și la pastă de dinți. Poți aduce argumentul ăsta. De unde se ia Colgate? Banca nu-i dai nicio bancă să facă milioane de tuburi de pastă de dinți. Așa cum aduce argumentul la... Ai impresia că ai dat lovitura fulgerătoare la drum. Păi cine îți dă să faci 5.000 de kilometri? Ah, chiar, da. Nu se poate 5.000 de beneficiari. Nu, da, omul nu se gândește la... Uite, la suc. Ai 1.000 de operatori care vând suc. Ei văd un... Poți lua absolut orice produs. Acele de cusut, știi? Dacă ai în minte un singur producător care face acele de cusut din toată lumea, da, e foarte... Poate nici Bezos n-are bani, știi? E asta în vedere, critici ăștia. Dom'le, nu o să aibă bani privatul, așa statul vine și decartează. Plus că oamenii își doresc foarte mult o chestie foarte socialistă, foarte nedreaptă, dar pe care ei o acceptă așa, disonant. În care ei, să uită, sunt șosele, mie îmi place să am șosele, când merg cu mașina, nu dau în gropi. Nu-mi imaginez că sunt ocupat cu altceva, nu-mi imaginez cum s-ar face drumurile alea și atunci hai să le facă cineva. Ce pare acceptabil acum? Păi să ia statul bani de la toți și să-mi facă mie niște drumuri. După aia eu mă și plâng, am și pe cine. Ăsta a furat banii, n-a făcut. Sau ba da, bravo, ai făcut drumul. Te mai votăm te primare. Te plângi, asta dacă îți place să te plângi. Nu, eu cred că oamenii nu și-au pus problema. De-aia au fost tari libertarieni. Chiar și-au pus problema. Dom'le, da, dacă faci drumul. Exact. Dacă faci tribune. Cum să faci tribune? Așa, bine. Problema cea mai mare la drumuri, mi se pare că nu e neapărat strângerea de fonduri, ci faptul că se stabilesc niște rute de către niște experți și trebuie să expropriezi niște oameni. Vocile acelor oameni nu se aud, deci sunt vreo 300-400, nu știu, 2.000 de oameni care au fost expropiați. Sunt făcubiți la niște prețuri. E ca la fumători, o minoritate și nu se aude, știi? Da. Nu se aude decât hai să-i taxăm, hai să umărăm. Deci, zicem, 10 milioane de șoferi se bucură că a făcut autostradă pe nu știu pe unde și oamenii expropiați, nimeni nu... cu microfonul la ei. Uite, știi, și aici dai în... Îmi place că ai adus exact exemplu, dacă aici ai dai în contralucumă. Păi da, uite, e un cost mic față de beneficiu mare. Calcul utilitarian. E un cost mic, e un sacrificiu pentru ăia la nivel personal e mai mare, dar uite cât bine face la cât de mult. Ok. Nu văd argumentul lui Humor împotriva chestiei asta. A, expropierii. Da, chiar dacă îl are, da, îl menționează într-o... Oricum, el îl pune... menționează într-un capitol precedent. Mi se pare că el, știu, dar el se referă la, ca și cum autostrada ar salva un copil de la NEC, numai în cazul ăla ar justifica. Păi și salvează. Da, duce mâncare, nu știu ce, sa de munte. Exact. Da. Sau ajung ambulanță. E de ajuns să ajungi o ambulanță, da? Dacă salvăm o singură viață, da? Okay, trece o ambulanță mai repede pe acolo. Cum ar se referă că, domne, știi că acolo este unul care moare
Așa. De foame sau moare un copil acolo. Așa. Și ne apucăm să facem autostrada. Posibil să fi fost, nu justifică. Putem să știm să vezi, putem să știm că toate, cum zicea Nicita, toate satele din lungul autostrăzii o să aibă acum acces mai rapid la spitalul principal. Și oamenii care ar muri de infart, de așa este, da, AVC, poate să ajungă și să mai este ok. Dar Hummer nu spune asta. Spune numai în cazul în care acum există unul acolo care moare de foame sau naște cineva acolo și nu are acces la spital, da, atunci asta, e urgența asta e... care ar justifica orice, să zicem, expropieri. Păi da, așa în teorie nici cum este argumentele de ce era absurd. Uite, dacă îți accept premizele, de ce nu accept și chestia aia? Normal că nu o să zică Hummer. Dar poți să-i pui problema asta. Păi, uite, o ambulanță doar nu merge prin aer. Merge pe un drum, știi? Dacă fac un drum, salvez zeci de mii de copii din viitor, știi? Eu cred că Hummer s-a încurcat un pic. Îmi permit să zic. Cred că s-a încurcat un pic între ce și-a propus și stilul lui de filozof. Deci el a vrut să facă o carte bazată pe intuiții etice, simple, common sense, doar după aia să facă niște analize foarte finuțe pe toate părțile, ca un filozof. Și asta te încurcă din cauza că dacă te apuci să întorci pe toate părțile, atunci trebuie să precizezi cu adevărat tot ce ai vrut să zici. Și atunci nu mai este simplă, nu mai e intuiționistă. Nu mai mergi doar pe intuiție, ci o analiză. E problema intuițiilor de la care pleacă. De cel ce zici? Am o intuiție că nu poți să-l fur pe ăla, nu poți să-l omori în contexte obișnuite. Dar am și intuiția că în contexte de situații limite, da, poți. Nu știu cum face, el face așa. Și nu, și ea schimbă exemplele tot timpul. Ca să... Pentru că intuițiile lui Irce sunt chestii simple și, cum zice el, nu merge mai în adânc. Sunt rezonabil să gândesc așa sau să apreciez așa. E rezonabil. Dar pentru a se plia pe toate problemele pe care apar, el schimbă exemplul. Mai agravează... Da. A ce ar fi dacă copilul ăla care e la ANEC, care se înneacă... E la concurență cu alți copii care se înneacă. Da. Sau... Eu nu știu să înot, dar știu pe cineva care e lângă mine și știe să înote. Îl pun pe ăla. Îl oblig pe ăla. Și tot schimbă exemplele în stilul ăsta pentru a... El i-a răspunde lui Vali că nu e urgentă. Exact cum ai răspuns și tu. Da, nu e urgentă. Păi salvezi copiii din viitor. Ăia nu există încă, nu e urgentă. Urgentă înseamnă... Știi, dar problema pe care o pui, e chestia asta, că te întoarce înapoi la o problemă cronică. Da, exact. Înseamnă că tu problemele cronice nu le poți rezolva niciodată și atunci dacă s-a cronicizat și aici ai o problemă. Pentru că unul la mână, dacă ceva acut se cronicizează, teoria lui Hummer presupune, gata, ți-ai luat mâna de pe el. Și o altă chestie care Hummer nu pare să o înțeleagă, sau cel puțin din interiorul capitolului ăstuia nu reiese, este că intervențiile paliative combinate cu motivația oamenilor în cel mai des caz tind să cronicizeze problemă. De el zicea, să aduce critică la socialism. Dar nu e în capitolul ăsta. Da, nu e în capitolul ăsta, pentru că în capitolul ăsta, în capitolul ăsta spune, dacă ai o problemă acută, intervino. Dacă moare cineva de foame, dă-i mâncare. El zice și la acută, vrei să salvezi copilul, dar nu dai cu mașina peste 3 în demersul de a-l salva, înțelegi? Eu nu vorbesc de asta, eu vorbesc de faptul următor. Tu ai un copil care e flămând. E flămând, țipă, suferă de malnutriție, whatever. Tu îi pui... El îl menționează la un moment dat pe Charles Murray. Că eu cred că eu acolo vreau să mă duc. Tu îi pui mâncare în brațe. I-ai rezolvat problema. El nu mai plătește. El, părinții lui, whatever, tot ciclul de apartenență, nu mai plătesc costurile asociate cu faptul că au ajuns în foamete. Da? Aici nu discută în niciun caz în capitolul ăsta dacă este vorba de deserving poor sau undeserving poor.
Da. În capitolul ăsta nu menționează chestia asta. Vorbește de aer condiționat și facultate, el zice, tocmai asta e argumentul. Eu nu mă duc până acolo. Nu. Eu nu mă duc până acolo. Ai zis că nu face distinție. Deci dacă el nu... Nu, că nu amintește. Copii, că nu amintește. Există copii care... Prepunctual. Din cauza părinților... Sunt deserving pur ăia american să le dai tu aer. Nu, dar și nu, ăia nu sunt pur. La el argumentul e că ăia nu sunt pur. Sunt săraci relativ. Dar nu sunt săraci absolut. Sunt cronici. Sunt cronici. Nu sunt toți sunt cronici. Ba da, sunt cronici. Ok. Ok. Ideea e așa. Ai o foamete. Fii atent. Ai o foamete în Africa. Și chestia asta s-a întâmplat des. Ai o foamete în Africa. Vine World Aid. Heal the, feed the world. Tra-la-la. Da? Dăm toți mână cu mână și vârâm astea în Africa. Ce s-a întâmplat acolo? S-a distrus toate, deci ce fusese înainte secetă, dar acum că au venit cereale, grâne ieftine, gratis, au distrus și tot ce mai exista agricultură acolo. Și ai cronicizat problema. De ce dacă le-ai dat mâncare? Pentru că, ce să vezi, la anul va fi foamete din nou, pentru că ce agricultură avea acolo... Tu ai alege și la anul. Ce? Tu ai alege și la anul. Vrei să fii... Nu, ideea este că... Ca politician. Oamenii nu mai muncesc dacă le vine sacul de cereale gratis. Deci care e problema? Problema e că ai cronicizat-o. Nu ai cronicizat-o dacă îți vine mâncarea la nas. Păi dar nu-ți vine mereu. Bă, dar cum să nu-ți vine mereu? Ți se pare că fondul de ONU au scăzut în ultimii 10 ani? Păi ok, atunci... Ți se pare că tot timpul să strângă fonduri, să știi. Ai mutat cronicizarea la ONU. Vreau să subliniez două chestii. La... Dacă folosim limbajul ăsta despre societate, planetă, umanitate ca fiind un organism, atunci toate observațiile astea pe care le face Hummer sunt că prea des sunt tratate simptomele și nu cauzele. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, e incorrect să folosim despre umanitate metafore, cuvinte din astea, din lipsă de altceva, cuvinte ca și cum ar fi un organism, când de fapt s-ar potrivi mai mult cuvinte de sistem. Sistemul altceva. Intri în alt domeniu. Sisteme complexe, mă rog. Deși în Africa există oameni care merită și să fie ajutați și oameni care nu merită să fie ajutați. Sunt oameni care pur și simplu au prins șmecherea că o să vină ajutoare, stau undeva deoparte și nu încearcă să își rezolvă problema singuri. Unii care chiar se zbat, dar nu reușesc, na. Vine o secetă, el muncise, pusese o grădină acolo, dar nu a reușit. Nu neapărat și doar în America există acel undeserved. Și da, în Africa poate să existe persoane care pur și simplu... Lasă asta, deci și la noi, da? Speculează niște... Știi cazul cu plutea o casă pe siret, nu? Da? An de an, inundații. Vine guvernul, repară digurile, repară house-urile, casele, le dă oamenilor bani. Următorul an, ce se vezi? Tot ăia, aceeași problemă. Și-a cumpărat Obama casă pe plajă, făceau ăștia mici sub schimbările climatice. Bine, acum au venit niște imigranți. Nu neapărat, că vin peste 100 de ani, deci poate să prindă. Care erau cele trei criterii valide, mai știi, alea între... sărăcia acută și sărăcia cronică erau... E urgentă, nu? E urgentă sărăcia acută. Poate fi rezolvată în timp ce astea cronice pot fi doar ameliorate. E one shot, e o intervenție unică. În timp ce astea sunt ajutoare sociale. Da, astea sunt. Continue, sunt în formă continuă. Dar nu e... Adică dacă chiar vrem să concedem intervenții, ar trebui să fie punctuale, unice, limitate. Da, exact asta spun, că atunci când ai o intervenție punctuală, unică, limitată, există șansa... Îți deschizi pericolul să se repete. Ca în loc să ajuți, să subvenționezi. Da. Da, de s-ar opune, ar spune că nu, tocmai pe distinția anterioară. Nu e complet evident că s-ar opune pentru că în altă nu s-ar parte, opune la ajutor extern. Nu, dar în altă parte zice că ca să chiar și intervenția aia punctuală ar trebui să se verifice prin trei criterii, că
știi sigur că se îndreaptă, că știi sigur că nu face o agresiune, nu știu, nici erau alea da, trei. Da, da. Fie de valid. Și atunci trebuie să bifeze toate alea trei și atunci abia îi... E recomandat. Ce crezi că ar răspunde Homer s-ar limita dacă astfel alea? Ei reîntoarce, să zicem, argumentul că domnule, e ok să taxeze statul american proprii cetățeni pentru a salva de la foamete punctual alți niște oameni din Africa care mor de foame acum, urgent. Dar este ok pentru guvernele din țara respectivă din Africa să-și taxeze proprii cetățeni pentru a salva? Da, îi taxeze pe aia mai bogat. Da, cred că nu are nicio problemă cu asta. Plus că cum ar accepta și furtul privat. Deci pe logica lui ar trebui să accepte și furtul privat pentru a ajuta oamenii din Africa. Punctual. Păi da, punctual. Da, punctual. Pentru că sunt mai multe puncte. Și nu se termină niciodată. Găsim asta că... ca o linie. Ne, un punctul nu are dimensiuni, pui mai multe puncte împreună, tot un punct. Inclusiv să pună, zicem, un TVA produsele din țara respectivă, astfel că săracii să nu... Nu, dar ce zicea stângistul ăla? Da. O condiție cronică, situație acută care s-a permanentizat, vorbește de critica asta. Ai zis tu ceva similar? Uh-huh. Da. Celălalt zice nu, nu. A cronică... E mai ușoară, nu ești pe moarte. N-ai cum să o... Da. Nefiind urgența, practic de urgență, și nu intri în criteriile lui Homer și deci nu s-ar... ajutor. Eu mă gândeam la cabana din pădure, dacă e o agresiune, teoretic n-ar fi din prima agresiune. Unde știi că te dă la înștecată? Poate, poate estimarea ta e că... Nu, vorbim din Rodbartian. Estimarea, da. Rodbartian. Umor, da, te las să intri să... Da, servește-te, știi? Și aici voiam să zic. De ce a intrat... De ce mi se pare că Umor a intrat în niște încurcături și după aia trebuie să precizezi iar și iar mai multe lucruri? Nu știu fix care e poziția lui Homer, pare că e exact ce ai zis, da, dar ca să fim caritabili, poate nu și-a ales perfect cuvintele, ci ideea ar fi, noi am precizat altădată, ce înseamnă că e permis? Că poți să o faci sau că e juridic permis? Da, Aife, nu e incriminat. Tu crezi că el zice că n-ar fi incriminat da, juridic? Da, nu e incriminat. Okay. Plus că e exemplul lui David Friedman ăsta, exemplul da, lui. Da. Intre și o chestie să nu fie la canibal, de exemplu. Hai, mănânci din frigider. Mai bine. Nu, ce vreau eu să zic era că nu știi că e agresiune din prima. Poate estimarea ta e că... Costelini, că majoritatea oamenilor nu te-ar da în judecată. Da, dar nu contează dacă te-ar da în judecată sau nu. Nu. Păi n-ai agresiune dacă nu te-ar da. Nu. Nu zic estimarea, tu ești acolo, știi, ești... Rămân și nu știu ce fac, intru, nu intru. Mi se pare că poziția libertariană nu e, nu intra pur și simplu. Poziția libertariană nu comite o agresiune. Știi? Mm-hmm. Poate tu zici, domne, așa cum știu ființa umană, nu știu, 1% mă, dar nu știu. Hai 5. Chiar da, și așa. Chiar și așa. Pentru că tu dacă te întorci spre... Am mai avut discuția asta și în alte emisiuni. Dacă te întorci spre poziția asta evaluativă, e un risc sau nu e un risc, nu știu ce, păi nu mai ești pe principiu. Păi da, agresiunea vine din voința ăluia, dacă ăla te iartă, știi? Da. Tu nu ai clară chestia, dacă apare interzis, e clar că agresiunea și așa. Dacă ăla te iartă, trebuie ce să iartă? Fi avut motiv iartă, de iartă iertare. O agresiune. Da. Agresiunea nu este... Zic, dacă el are afară o chestie de interzis sau nu știu ce, nou trespassing, nu știu ce, e clar că el e împotrivă proprietarul și nu trebuie să intri strict libertarian. Dar dacă nu e nimic... Asta e un punct foarte bun. Poate, am vorbit ideea. Noi, am vorbit noi chestia asta odată. Deci, era un... Eu voiam, v-am povestit atunci, eu voiam să intru în o proprietate privată și nu scria, nu intrați. Și mă întrebam, oare am voie eu să intru aici? Că nu scrie că n-am voie să intru. Da, scria proprietate privată. Da, scria proprietate privată. Și aici vreau să ajung. Ce presupui că vrea un om care are o proprietate privată și o mai și anunță ca atare, doar că e proprietate privată? Zice să nu intri. Un alt exemplu ar fi dacă să ne întoarcem la ăsta cu cabana din pădure. E ușa încuiată sau nu e?
Dacă lacătele sunt pentru oameni cinstiți. Da, ai putea spune că e din prima, știi, dacă spune, e un semnal clar, știi. Că... În același timp s-ar putea într-adevăr să te ierte. Deci noi, pe principiu, ce judecăm? Dacă tu desfaci lacătul și intri, mănânci, da, nu știu ce, să... e o agresiune? Da. S-ar putea sub 99,9% să te ierte? Da. Dar... Da, una, da, e una și două mai mult. Dacă ai niște lacăte de neam pe rost, mai degrabă inferesc că nu știi. Că nu o să te ierte. Da. Nu vrea. Trebuie să spui să-ți iubi șoc. Deși chiar să poate... aici. Da, chiar și aici zici că ăla sungi. Vecine, lasă-te. Da. Și așa se strica prânzaia mai bine. Bine, avem, mai deci, avem și exemplu cu... Florile. Putem să dăm cu bicicleta, acum arătă cu mașina într-un capitol... precedent, despre care n-am discutat atunci și puteam să-l numim acum, că se potrivește aici. Mm. Că era tot pe același principiu. E cineva bolnav, ăsta e exemplul, e cineva bolnav, tu fură o mașină ca să-l duci la spital. Mm. Are o... E un caz din ăsta acut, mm-hmm, imediat. Intervenție. Okay. Rezolvă problema. Trebuie să, însă, ca să-l duci la spital, verifică, da. Trebuie să fură o mașină, da? Bine, să o împrumuți. Că dai înapoi. Și rămâi dacă te obiști. Și Humor, atunci când apăra exemplul ăsta, spunea, domne, trebuie să faci în așa fel încât îl iei mașina, să nu se vadă, nu. Îl duci direct la spital, te aduci mașina înapoi. Nu te apuci să mai te mai oprești la cumpărături, pici să benzină, mai faci nu știu ce. Să... Exact, el nu s-a gândit și la benzină. Profesor care lucrează la stație. Sau în America benzina, e, poți, da, poți să spui că nu e mare scofală. E era. O sticlă de aia. Era o sticlă de aia. Da. Ok. Caz particular, să zicem, același lucru, dar... Nu ai acces la nicio mașină, dar ai o bicicletă acolo, da? Uh-huh. Acum, bicicleta aia poate fi legată sau nu. Da? Dar iarăși, și dacă bicicleta e legată, care e... Și tu te apuci... Scuză-mă, dacă bicicleta e dezlegată, da? Nu e legată. Tu te apuci să o iei ca să duci copilul la spital și whatever, da? Nu înseamnă că n-ai luat bicicleta, nu înseamnă că nu ai... curat, nu te-ai folosit de proprietatea altcuiva fără permisiunea lui. Uh-huh. Care ar fi definiția, da, agresiunii. Da, te poți salva dacă ăla nu depune plângere. Dacă nu... Dar tot ai comis o agresiune. Ăla te iartă, poate să te ierte, înțelege situația, whatever, da? Dar tu tot ai comis o agresiune. Tehnic, da. Doar. Doar tehnic, punctual. Ce analize? Ce s-a întâmplat aici? Ce fel de acțiune e asta? Aia a fost juridic o agresiune. Cu pedepse? Nu. Și nu știu voința alea, poate a lăsat. A, nu știu. Oricine e la comun. Că nu știi, se consideră că mai degrabă. Unul la mână o afli și doi la mână, e vorba de presupunere. Da? Presupui că nu e agresiv. Ne întoarcem la presupunere. Tu poți să presupui că nu e o agresiune sau poți să presupui că e o agresiune. Adică contează în ce... În ce fel este respectul pentru proprietatea privată în comunitatea respectivă? Uh-huh. Da? Ești de acolo sau nu ești de acolo? Asta e o altă chestie. Că poate dacă nu ești de acolo, n-ar trebui să presupui nimic, că nu știi regulile locului. Asta e ca în capitolul ăla în care puteai să judeci după presupozițiile, după valorile individului. Uh-huh. Dacă trebuie să hotărăști în locul lui, el ce facea? Păi de obicei își dădea bicicleta. Ok, pot să o iau. Sau? Că și mai avea o cană la o fântână, adică știi că acolo e, da, de-aia e, da, pusă, știi, să bea lumea. Exact, exact. Very good point. Da. Dar noi e acasă. Da. Da. Și uite câteodată... Ia fântâni. O poveste de asta, de cană la fântână, se zice că în timpul lui Vlad Țepeș ar fi pus la o fântână în Târgoviște o carafă de aur. Wow. Și nimeni n-avea curaj să se atingă de ea. Da. Adică nici să nu se supună la tentație. Dacă o scăpam. Să nu cumva să te înțepe pe undeva după aia.
Ok, poveștile astea sunt în seria paternalistă supremă cu Țepeș, unde nu ești, unde ești tu, Țepeș, Doamne, să îndrepți lucrurile, că noi nu suntem în stare să fim gospodari, să le îndreptăm. Am văzut-o în fața muzeului Țepeș din Sighișoara. Pisica are momentul de alergat. Deci ideea care e că nu trebuie să intri mai degrabă, nu? Nu, dacă vrei să fii... Poți să intri, nu. Dacă vrei să agresiune. Fii, deci dacă vrei să fii sigur că nu comiți o agresiune, da? Nu intri. Nu intri. Dacă intri, îți asum că e foarte posibil să fii comis o agresiune. Dar e exact un calcul de costuri. Eu interpretam și mai optimist în sensul că dacă e la mama dracuie, prin munți, pe nu știu ce, sunt și aia mai... Da. Nu e ca în oraș, știi, intr-o la depinde de cultură. Depinde de cultura locului. Orice cultură. Hai să zicem aproape orice cultură. Eu iar casă... te-am zis, dacă casa are lacăt sau are ușa încuiată, poate n-are. Poți să-ți asumi. Dacă n-are, poate e deschis. Adevărat. Începe să treacă în țările astea nordice. Există cabane special făcute, domne, cam pentru oricine trece pe acolo și îl apucă o furtună sau ceva. Și la noi sunt. Astea sunt? Da, dar de obicei sunt administrate de cineva, nu pur și simplu. Tu n-ai comis agresiune, dar la mână. Tu n-ai comis agresiune până n-ai plângere, nu pot să zic. Domnule, dacă ăla n-a... Împotriva cui? Dacă ăla nu... Nu, ideea e când cineva face o plângere, poate să... Cum demonstrează? Păi, a fost... Dacă vreau să fac o plângere. Dar ce zice? Zice, a fost o agresiune. Nu poți să plângă de doar așa o acțiune, a intrat. Da. Și ce dacă a intrat? Da. Păi ce zice? A fost o agresiune. Și noi ce zicem? Până n-a văzut nimeni. Noi, din ochiul deasupra, ce vedem? Eu zic că nu, nu pot spune că e o agresiune. N-ai voința la noi, știi? Asta înseamnă nu poți să prejudeci. Cu asta, cu avortul la mine. Ei... Omor copilul și copilul, dacă, sau părintele, dacă nu pune plângere, înseamnă că nu s-a întâmplat. Păi nu părintele trebuie să depună plângere, păi ci copilul. Altul copilul e mai trebuie să depună plângere. Altul e mai greu să depună plângere. Dacă a murit. Păi da, mi se pare că argumentul de putere dă dreptate, ceea ce mi se pare că nu dă dreptate. Da, uite, dacă tu mi-e vorbit copilul, eu depun plângerea copilului. E foarte bună chestia asta, pentru că ești responsabil. Te duce la problema următoare. În timp ce ești responsabil, faci o agresiune. Costel, e foarte bun exemplul lui, pentru că te duce la problema următoare. Tu spui, dacă n-ai plângere, nu ai agresiune. Da? Da. Ok, dacă omori un om care nu cunoaște pe nimeni, și cazul clasic, da? Omori un om care nu cunoaște pe nimeni, cine îți plânge? Consimțământul acum naiba se numea, de care am vorbit noi. Ai primit, păi e același lucru, ai primit consimțământul să intri în casa lui? Ipotetic. Păi, nu. Ipotetic. Ipotetic, da. Mergi ochiometric și stohastometric. Și cel mai probleme moșul la voia să mai dăi nu e pe această planetă. Așa că... Plus că sunt localități în care există o persoană pe care toată lumea o vrea moartă, dar nu face nimica. Și pe urmă cineva... Nimeni nu mai depune plângere, deci o rază de zeci de kilometri. Da, n-are, iarăși, n-are rude. N-are rude și nici vecinii. Sau poate și rudele, să bucură că le-a rămas casa, știi? Nu. Da, uite, depune agenția. Aveți un exemplu cu un antrenor american care a abuzat de un copil și l-au prins autoritățile oficiale și părintele l-a așteptat când era în tranzit în aeroport și l-a împușcat. Judecătorul i-a dat niște o mustrare, o chestie cu suspendare și niște zile de muncă în folosul comunității. Așa, să nu pară că nu i-a dat nimic. Și judecătorul aici s-a comportat așa cum Umăr sugerează că ar trebui să comporte și judecătorii când au de judecat cazuri cu droguri, de exemplu. Mai lăsați oamenii în pace, că n-au stricat nimănui. Nu știu dacă e corect libertarian. A murit copilul? Nu, păi era doar dacă n-a murit. Rothbardian cel puțin nu e bine să dă. Poate. Nu e pedapsa proporțională. Că n-a fost proporțional. Da, poți să adoptezi. E cu duș și întors, știi, argumentul ăsta. Îți... Sigur, sigur dacă poți să-l întorci, în sensul, sigur i-a omorât șansa la o viață normală. Metaforii mei, pe pofta de mâncare, știi, e omorât. Poate, poate. Poți să te omor. Dacă așa azi de mic am violenți,
Să vorbim și despre aspectul ăsta pe care îl zice Humor aici. Cum să ne opunem legilor injuste prin asta zicea, forța armată, prin hai violență, să căutăm, revoluție sau terorism, zice Humor aici. Bună. Și el zice, domnule, nu sunt justificate pentru că există posibilitatea să moară terțe părți. Nevinovate, să nu produci rezultatul și alte alternative. Da. Asta trebuie. Că ai alte alternative, da. Era cea mai importantă. Da. Pe așa începe. În lumea modernă nu mai e cazul de revoluție, că ai alte alternative. Și uite, aici iarăși mă întorc la exemplu ăla. Ok, n-a fost revoluție, da? Dar legea aia s-a oprit că au început să tremure unii parlamentari. Public a asumat să tremure. Vorbesc de certificatul verde, da. La 21 decembrie 2021. N-a fost violență. A fost amenințare. Da. Amenințare intră la a fost amenințare. Amenințare au fost, mă rog, era defensivă. Dar așa, uite cum vi se pare, revoluția română a fost pe criteriul ăsta. Cum mă gândesc că populația totuși n-a inițiat. Hai să... Poate în anumite cazuri locale. Hai să vedem, peste să vedem alt subiect, că ăsta e. Dacă vrei, o revoluție vedere. Efectiv pe bune, este ce s-a întâmplat la Brașov în 85. Ceva pe acolo, da. Când a fost revolta muncitorilor de la Brașov, care ăia chiar s-au dus peste Consiliul Local. Eu la țară la mine n-am avut, nu s-au dus peste... S-au dus? Da. Dar nu s-a lăsat cu ca în filme, ca violență. Da, ideea e că a intrat peste, știi, deci. Și nu cred că doar în și primarul s-a dat cu revoluționari imediat, nu? Cred că s-a dat că a fugit. N-a acceptat pedeapsa. Da. Deci au fost chestii de genul ăsta, să intre peste el, să... Iar da, asta, ăla ce înseamnă revoluție? Returnare exact violentă? Ăla ar fi exact cazul, exemplu pe care l-ai dat, ar fi exact cazul care joacă pentru Humor. În sensul că, uite, revoluția în sine, da, s-a concentrat, revoluția română, da, s-a concentrat în anumite centre municipale. Nu ne pronunțăm încă cât de mult a fost provocată, neprovocată schimbare din interior, da, whatever, da? Și ideea e zice că a fost civil disobedience. S-a concentrat doar în jurul Ceaușescu, atât. Adică el a fost cel care trebuia să dispară, împreună cu el a dispărut și restul sistemului lui personal. În sensul ăsta a fost revoluție, ce înseamnă? Care e diferența? Revoluție și reformă. Revoluția, zice Rob, dat-i o schimbare mare. Oameni, România a fost o schimbare mare. Acceptarea proprietății private la mijloacele de producție, schimbare mare. Deci permiterea proprietății private, trecea de la comunism la social-democrație, o schimbare mare. Deci n-a fost doar reformă. Reformă e să, nu știu, introduc vacere la nu știu ce și... Nu mai obligatorie doza 3. Asta e reformă. Nu știu în ce dar revoluție, ce privatizarea... Așa, adică, privatizarea n-a venit la revoluție. Ba chiar cu privatizarea a fost... Nu! Privatizarea a fost după 92, după căderea URSS-ului. Nici se discutau. Alea teoretic aveai voie să le faci și pe vremea lui Ceaușescu. N-aveai voie să faci altceva, n-aveai voie să faci producție proprie, n-aveai voie să faci import, dar să-ți faci un magazin în care să vinzi chestii sau chestii pe care le produceai cu ba da, astea aveai voie. Erau mici din astea. Erau mici și se numeau întreprinderi personale și aveai voie să faci chestia asta, aveai voie să faci cu proprietatea personală, n-aveai voie, într-adevăr, proprietatea privată e distinția aia pe care o fac cu socialiștii între proprietatea personală și proprietatea privată, dar proprietatea personală, ce scoteai din ea, puteai să vinzi, te lăsa. Nu era o problemă, numai că da, nu puteai să te îmbogățești sau să trăiești din asta, asta e partea a doua. Nu, eu ți-o cred că era mult mai represiv, adică era. Nu aveai acele întreprinderi mici. Nu prea le aveai. Nu, da, întreprinderi. Eu nu le știu. Nu le-am văzut, adică. Da. Era la tanța, la găseai la pâine, găseai compot, era ale de stat, două, trei, deci nu exista. Nu vindea compot făcut de vecinie. Nu exista așa ceva. Mm-hmm. Nu, asta exista pe sub mână. Nu. Eu știu pe unul care
Făcea suc. Așa, sistemul ăsta. În timpul comunismului. În timpul comunismului, da. Da, ilegal, poate. Erau Nu, erau legale. Dar trebuia să obții autorizație, trebuia să obții tot felul de chestii. Adică nu te lăsa. Trebuia să fii la... Nu te lăsa. Te lăsa cum te lasă și statul astăzi să-ți faci firma. Adică... Tot trebuie să obții autorizație, dacă vrei să fii PFA, tot trebuia să te faci PFA. Adică, ok, erau mai restrictiv. Asta înseamnă represiv. Dacă nu vezi nimic, deci dacă tu nu vezi nimic, eu n-am văzut nimic. Deci am prins, nu știu, 10 ani de... Erau puțini, erau puțini din așa. Deci erau trei chestii toate de stat, știi? Nu. Era să zice, a, stai puțin că e... Poate să fie, poate să fie și o problemă de zonă. Oraș mic, sărăcie mare, la de genul ăsta. Nu cred că era, da. La mine în Târgu Jiu era chestia asta. Să... Și erau în București o grămadă, erau chestiile astea. Da, dar puteau fi tolerate, poate erau chestii, nu știu, cineva, dar tare în partid, știi, sau... Nu, chiar erau legale. Și vezi și în, știi, dacă te încăpățânezi, nu mă crezi, uite-te la BD. Da? În BD, la un moment dat, ai așa ceva. Ei încearcă să se acopere, într-unul dintre filme, nu mai știu în care, încearcă să se acopere cu șmenurile pe care le făceau hoții acolo, nu mai știu, era pe partea cu obiectele de artă sau ceva. Că au o întrepriză personală, croșetează ciorapi sau ceva de genul ăsta. Adică, deci acolo, dacă vrei, e imortalizat. Aveai voie să faci chestia asta. Poți spune atunci că e ca și proprietatea privată în nazism. Da, ai voie. Dar noi când vorbim despre arme, e extrem de reglementată. De fapt, e extrem de reglementată. Dar asta spune. Nu erau descurajate? Privatizarea. Da, posibil și asta, dar privatizarea întreprinderilor de stat, că de la asta am plecat, n-a venit numai promoții. N-a venit decât în al doilea mandat al lui Iliescu, povestea. După căderea URSS. Deci între 90 și 92 a fost totul ca înainte. Nu, în 90, mai puțin... Terenurile agricole au fost date în februarie 91. Iliescu atunci era dat înapoi. Când ți-a dat o vacă de la CAP, aia nu era privatizare? Eu ziceam privatizarea industriilor de stat. Cu asta am început. Știu despre ce vorbeam. Da, vreau să zic că provede privată, da? Da, ok, terenurile... Aia a fost. Aia o concept. A fost. Dar nu știu dacă în timpul Revoluției cineva a zis, domne, luptăm pentru a... pentru proprietate privată. Asta e că zicea libertate și jos Ceaușescu. Cam atât am. Da. Era special. Deci la cât de mult ce-o dori libertatea, acum nu prea să mai discută lucrurile astea. Pentru că reperul libertății e vestul, știi? Mm-hmm. Deci oamenii când zic libertanii, socialism sau... Ce frate socialism? Socialism a murit în 90, știi? Deci nu... Dar în timp ce libertatea... Și așa cum ecologiștii văd roata ca progres industrial, la fel și libertarienii, mă rog, ăștia radicali, văd statul minimal ca proprietatea comună. Hai să vorbim un pic despre imigrație. Eu aș mai rămâne la obediență. Ok, zic. Atunci zic. Uite ce zicea. Ce trebuie să facă un jurat, un polițist, un... Care era discuția pro și contra? Asta pro a lui Humer e că da, trebuie să fii să subvertești sistemul din interior. Și ca jurat. Poziția contra era, păi stai că te-ai angajat, de ce spui, de ce nu-l condamn pe ăla dacă... Și răspunsul lui Humer a fost, la un moment dat, mi se pare că îl spune și explicit, zice că ai o datorie morală mai mare. Da, ai o datorie morală care precede orice jurământ pe care îl dai în fața statului. Și aici e el. Era argumentul că n-ai dat-o se pe face deas. El de acord. Era ce? Argumentul că n-ai dat-o pe deas. Argumentul tu ca jurat, tu doar ai îndeplinit un proces. Da, da. Dar ești devii parte pe lanțul cauzal care știi unde se duce. Da. Asta da. E. Nu ești în acest, adică știi. Da. Simte și pisica. Adică ești de vină, nu te poți supăra revoluționar. Vrea nesupă, da, atitudinea revoluționară. Ce faci mă acolo? Și pe lângă toate astea mai erau și soldații care făceau mass murder în războaiele. Îți zice și aia că poți să dai demisia, știi, de, nu e... Ai mai multe cartușe, știi, de... Dar în viața reală se pune problema, domne, războiul ăsta e de just sau nu e just? Ce a făcut ăsta
legea e justă sau nu e justă să-l pedepsească în halul ăla, știi? Multă lume nu are cultura și, să zicem, capacitatea de a discerne așa de bine X într-un context din ăsta concret. Vezi victimele colaterale, vezi niște chestii. Plus, hai să zicem, e război de stat. Păi războiul de stat, prin definiție, e finanța prin taxe. A zicem că ai un stat care îl finanțează din donații. Mă rog. Absurd, știi? Posibil, logic, dar nu o să actua așa ceva. Nu, poate să vadă și omul simplu. Nu, de multe ori nu trebuie analize complicate. Așa cum omul simplu înțelege că taxa e furt. Deci nu, nu stai că trebuie să citești la fără cărți. Nu, nu trebuie să citești nimic. Însușirea unei proprietăți fără consimțământ. Știi ce mă bucur foarte tare că ești optimist? Eu nu sunt așa optimist. Mi se pare că sunt foarte mulți oameni care văd, de exemplu, că e furt când vine de la unii de care nu le place. Avem oameni care nu le place de EU, alții care nu le place de Rusia. Pe și li se pare că dacă pe faci hoțul ăla... favorit, uite, exact. Disputa între globali și suveraniști, asta e care da. E hoțul... Că, e bine ca hoțul să fie român? Da, exact. Sau să fie un străin? Păcând noi zicem că furtul e mereu da, același. Da. Bine, știi că intuitiv ai răspunde că român. Intuitiv. Păi un soldat sovietic în 44-45 când elibera pe de aria. Era bine să omoare nemți sau nu era bine să omoare nemți? Da, nu s-a mai câștigat domnul. Aia este o întrebare gri. Așa. Da, cu răspuns gri. Nu știu dacă era bine sau nu. Era, da. Pot spune că... Care elibera, ai zis Ungaria, nu? Ungaria, da. Da. Când era pe acolo, pe la Ungaria și atunci... Deci acolo se bătea cu ungurii. Și cu nemții, dar și cu ungurii. Probabil, da. Erau și... Erau de partea nemților, da, nu? Da. Așa. Da. Dar... Cu siguranță unde nu mai e gri răspunsul este după ce au intrat sovieți și în Berlin, cele trei zile care au urmat după. Acolo nu e rost nu, de gri. Pot spune că și aici e finanțare prin taxe, adică argumentele standard. Plus că mulți au găsit, inclusiv acum, mai recent, în cazul armatei americane, da? Unii justifică inclusiv războiul din Irak cu Saddam Hussein, care e un dictator și eu o duc greu acolo. A, bine, îmi place e, mulți găseau justificări la îmi place, zice Humor aici în capitolul despre terorism zice, vezi domne că sunt atât de contraperformative în sensul că obțin nu rezultatul livrează. Opus nu, livrează, da. nu că nu livrează, dar obțin chiar rezultatul opus. Pentru că dacă tu faci un atentat terorist și dădeai el exemplu 9-11, da, vezi domne, îi aduci la putere pe ăștia super right-wing care n-au nicio problemă cu terorismul, ba chiar cresc agresiunea împotriva unde... Da, da, crești și teroriștii. Unde ești tu. Exact, da. Păi da, ok, escaladează, dar mie mi-a plăcut exact asta. Uite, dai peste unul right-wing și... A crescut intervenția Americii în Middle East, da? În Orientul Mijlociu. Și e foarte aparent faptul că cartea e scrisă înainte de 2012, pentru că atunci când a venit Obama, a crescut și mai mult interferența Americii. De data asta nu numai în Middle East, dar și în toată zona de lângă, da? Nordul Africii și tot, toată primăvara africană care a fost trigăruită. Nu, nu de... și respectă. Uite, Trump era pentru dobânzi mici la BNR. Ăsta, Biden e pentru dobânzi mari. E contraintuitiv. Dar aștepți ca dreapta să fie mai... Că o dobândă mai mare încurajează anumite virtuți, nu știu ce, descurajează economisirea. Încurajează economisirea și descurajează consumul și dincolo e invers. Dar nu e așa. Dar noi Obama știam că era anti-war și probabil că a fost. La bine, deci dacă faci terorism acum pentru a te... pentru a Trump te bata, nu era austriac, era keynesian. Trump nu era... Pe chestia da, da. Iar Biden nu are loc de manevră. Că sau nu e decizia lui. Nu, e, nu cred că e decizia lui. Nu mai e loc de manevră. Nu decide pe acolo. Da. Deci dacă lupți prin terorism împotriva taxării... Nu e terorism. Depinde dacă omori e terorist. Da, pui bombe, să zicem, la ANAP și omori pe toți aia pe acolo.
terorism. Nu se face. E pedeapsa disproporționată. Da, e pedeapsa. În timp ce dacă ea se ajunge la putere cineva care va crește taxele sau ceva de genul ăsta, nu? Asta ar fi contrabă. Păi cu siguranță o să crească cheltuielile astea, că o să aibă nevoie de un nou sediu. Asta cresc oricând. Asta cresc. Dar tot nu e o teror. Teroriștii, gândește-te că omoară prin definiție, știi? Că altfel nu e terorism. Da. Apărare, civili, ne apărăm de turci. Nu, poate să și răpească. Pedepse disproporționate, adică un terorist nu are o problemă să omoare oameni inocenți, știi? Libertarienii au o problemă. Nu au o problemă cu asta. Adică să pună războiul, uite, și asumă critica asta, că nu ești realist, că nu știu, tocmai pe asta, că se pune oameni inocenți. Pe ăla nu vrea să lupte în Ucraina. Și lasă să nu lupte. Și care? Mai e o distinție interesantă pe care o face Hummer în carte la un moment dat. Pentru folosirea acceptabilă a forței, tot în jurul ăsta a răspunsului disproporționat, că face diferența între apărare, respingere și retribuție. Doar o menționează, o pune acolo și zice că nu intră în detalii. Dar la ce era? La ce era? Folosirea justificată a forței și cât cum să folosești, astfel încât să nu că dacă respingi depășești, okay, dar nu să te răzbuni. Și că doar te răzbun, nu obții rezultatul. Da, asta era în ideea. Sensul că uite, stai să găsesc exact, că de nu, mi-am niște e justificată doar atunci când e necesar să previi un rău. Vătă mare, tot folosește harmul la lefti, știi? De ce înseamnă? Nu, zice serious wrong. Tot acolo. Folosirea forței trebuie să aibă o șansă să prevină întâmplarea, da? Altfel, dacă nu, asta e ce ziceam, dacă nu are o șansă să prevină întâmplarea, atunci nu mai intră sub folosirea defensivă a forței, ci sub folosirea retributivă. Poate să fie tot defensivă ca intenție, știi, doar că n-a mers. Și după aia zice faza de proporționalitate, adică să nu depășească proporția cu răul care se cauzează. Adică ele să nu puști un copil în cap că îți fură în gheța. Ele pot merge împreună. Cred că teroriștii le au pe ambele în cap. Adică și să răzbune, uite ce ne-a făcut America și să-i lovesc. Dar crede și în eficiența chestii. Iar al patra pentru folosirea forței este că nu e permisibil să rănești terțe persoane inocente în cursul, ceea ce ai spus și tu mai devreme, că nu poți să treci cu... Dar fii atent, eu am fost atent și am văzut chestia asta în cineva, niște teroriști în Franța. Franța participase la nu știu ce... Libia. Nu mai știu exact, dar pe unde o chestie asta chirurgicală, așa, pac, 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 se alăturase Statele Unite și după aceea au venit niște teroriști în Franța și au prins niște ostate și prin niște magazine, mai ales evrei. Sau era întâmplare? Și... Nu. Ok. Și într-un magazin o evreică i-a zis, dar noi suntem nevinovați, nu ne avem nicio treabă cu ce a făcut guvernul nostru, știi? Să sunteți prin taxe. I-a zis teroristul. Asta e argumentul acum deci la... Deci nu sunteți nevinovați. La intervenția împotriva rușilor. Așa se gândi. Așa e și acum. Cetățenii ruși, păi de ce nu vă opuneți sistemului lui Putin? Deci și voi sunteți părtași. E așa un fel de... Dacă nu ești... Status quo actual este de taxarea, o acceptă toată lumea. Deci noi, aproape voluntar, noi avem contribuții. Dacă vorbești cineva de la Digi24, ăla așa spune. Nu, frate, eu cred că Digi n-ar da niciun ban la stat. Dacă nu există obligativitate. Dar el, deci, n-ar da, dar ar spune. Aia e diferența. Nu, nimeni n-ar da. Se laudă privată. Se laudă în presă cât contribuia la bugetul de stat, Digi24. Ei, se laudă că încearcă să maximizeze profitul. Dar vreau să zic, asta unei furăciuni. Asta este, cum să zic eu... conversația de bun ton în lumea civilizată și etatistă, da? Pentru că asta, pentru că socialdemocrația și... e dominantă, știi? Da, da. De-aia ai discuția asta, exact. Că n-o să ai libertarianism, n-o să mai fie o... Bun. Și deci de asta este, are și impresia un terorist,
când te duce la un om care într-adevăr este jertmănit de taxe, el a preluat discursul oficial, care e în mass media. Dom'le, oamenii iubesc... Poate fi adevărat. Pentru taxa. Unii oameni poate fi adevărat. Ăla să și doneze voluntar, să și creadă în cauza reprimării terorismului. Bine, ai putea întotdeauna să privești acțiunile teroriste ca o formă de artă și atunci... Pentru că ei transmit un mesaj, da? Da. Și atunci... Ați înțeles mesajul? Nu. Cred că mai reprezentăm o dată. Da, mai, exact. Mai punem o reprezentație. Nu sunt de acord cu mesajul ăsta pesimist, că lumea... Cred că lumea nu-și pune problema. Mm-hmm. Deci majoritatea... Există câțiva libertarieni. Libertarienii susțin ideile astea. Dacă ideile astea se duc, da, o să întrebe mai mulți oameni. Dar dacă... intelectuale astea care nu sunt proști. Un medic nu e un bou, știi? Deci înțelege imediat îți procesează. Dar dacă n-a ajuns la el mesajul... Exact. Și din cauza că n-a ajuns, el repetă ce se aude sau ce dă bine... Îi spune, da, domne. Da, chiar și așa n-ar plăti. Asta vreau să zic, aici e ipocrizia. E ca la măști. Deci a dispărut aia, îl vezi că-și dă masca jos. Deci fără să știe Rothbard și Hummer și nu știu ce. Nu vrea chestia aia, nu vrea să-l forțeze. Dar de spus și de vorbit și de în conversații, dacă iei, spune ce se spune la televizor. Oamenii spun multe lucruri. Ca să adâncesc punctul ăsta un pic, mi se pare că foarte multe discuții, nu știu de ce se întâmplă chestia asta, dar foarte mulți oameni au discuții pe valori, judecăți de valoare într-un cadru ca al unui joc. De exemplu, dacă vorbești despre inflație acum, discuția este, păi cum e mai bine să fie dobânzile mai mari, mai mici, să plafonăm prețurile, sunt unii lacomi. Nimeni nu pune problema despre libertate, care nu mai e un joc, e un meta-joc. Da, e o realitate. Valori. Și alte valori. Uite, asigurăm egalitatea de șanse. Plafonând prețurile, dăm energie pentru sărari. Da, dar ideea e că n-a avut loc conflictul ăsta. Uite, și noi... Da, asta voiam să zic. Deci noi avem impresia că mesajul s-a dus nu doar la 22 de milioane de români, ci la 7 miliarde de oameni. S-a dus mesajul libertarian, asta e reprezentarea libertarului în mediu. S-a dus, omul a examinat, a comparat ce zice Hummer cu Hoppe, ce spune nu știu cine cu nu știu cine, chestii sofisticate de inflație, de filozofie politică. Și da, nu l-a convins. Deci o chestie complet falsă că libertarianii sunt trei oameni și aici în America. Stai să se ducă și ceva după mai mult în America. Da. Mă rog, unde voiam să ajung era că ai discuții. Uite, în viața de zi cu zi, cu oameni care zic că vreau să fiu liber, dar vreau ca lucrurile să fie legale. Și dacă îl pui să aleagă între legal și legitim, libertate, el o să accepte să sufere ca să... Nu mereu. Nu o să accepte că nazism e valid pentru că așa e. Asta depinde de toleranța la suferința fiecăruia. A fiecăruia, da. Unii au acceptat, unii erau naziști. Da. N-a apucat să ajungă Hitler la 100 de kilometri de Moscova dacă nu stăteau ăia acasă frumos. Da, Auzi, dar unde vreau să trag subiectul este că foarte mulți oameni când judecă viața lor de zi cu zi, o judecă în acest cadru de reguli de joc. Adică, care sunt regulile, cum putem să ne descurcăm în acest cadru? Pe când libertatea e un fundament al vieții omului ca să supraviețuiască și să o ducă bine. Deci mă contrazic puțin. El crede cumva că vestul actual sau chiar și România actuală nu e atât de departe de starea de libertate. Deci el nu-și poate imagina altceva. El nu-și poate imagina că niște tribunale de stat înseamnă o agresiune. Deci ca omul să gândească chestia asta, trebuie să ajungă mesajul ăsta. În primul rând trebuie să gândească cineva chestia asta. Au fost niște oameni prin anii 70 care au gândit chestiile astea. În numele libertarieni și trebuie să circule mesajul, știi? Că așa el are impresia, cum spuneam, păi a căzut la revoluție socialism. Noi acum suntem în capitalism. Da, da. Îți dai seama că e capitalismul pe criterii soldatic. Libertariene, tu ești varsă. Da. Pentru Hayek, nu zic pentru Rothbard, știi? Deci, pentru un liberal clasic, noi acum suntem... În fine,
Să închei cumva și mi se pare că de la asta se referă într-un fel capitolul, că zice ce ar fi dacă n-am avea autoritate. Mai mulți oameni ar putea să își pună problema, e ca și o memoria a mușchilor, trebuie să faci un pic un lucru ca să știi cum să faci o mămăligă, trebuie să vezi cam cât de densă e chestia asta. Aia, uite, prima oară. Chiar și asta, uite, când vorbeam cu Vâlsean în interviul ăla, și care era argumentul meu? Că e critica, e perspectiva asta despre libertarien, că sunt cu capul în nor și nu știu ce, alții mai realist. Și eu ziceam, păi uite, ai, care e mai realist? Ăla care, deci faci comparația asta, ai 5 milioane de bunuri făcute de piață și 5 făcute de stat. Care e mai realist? Ăla care spune că și alea 5 pot fi ca alea 5 milioane sau invers? Deci tu ai 5-6 bunuri făcute de stat. Bine, sunt importante, educație, da, educație, energie, nu știu ce, sănătate. Dar bine, sunt apărare, să plătești și de privat, în alte părți, da? Acolo, acolo pe unde se poate, da? Acolo pe unde se poate, ai sănătate privată, ai. Da, energie, energie privată e mai greu să ai, dar există tot felul de chestii, da, self-sustainable of the grid. Și educație. Și educație clar ai, nu, nici nu spui să fără. Așa și protecție ai. Dacă unul vinde la cătea, e protecție. Nu, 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 ai și apărare, ai... armate private. Mai ai, da. Bodyguards, chestii. Nu, dar asta e ideea tu. Să-și... Ce, asta... n-ai, ce n-ai pe nicăieri, n-ai justiție. Privată? Nu te lasă. Tribunale romicor. Nu, sunt, nu te arestează. Sunt... Poți spune că nu le execută, știi? Pe comercial, nu, le... nu, pe, nu pe penal. Pe comercial ai private... standarde private la care apelează companiile. Sunt firme mari de arbitraj pentru, da, pentru specii internaționale. Și le folosesc tocmai ca să nu își bată capul cu legislația de timp, locală. De timp, de bani, știi? Deci dacă ai un caz de malpraxis, mai degrabă te arbitrează unul de încredere, o rezolvi între asta și... Așa stai 10 ani, știi, sunt blocat. Hai să mai spunem un lucru înainte să, înainte să încheiem. Lasă, am vorbit, sigur o să mai aducem, o să mai aducem subiectul. Proprietarul hotărăște, e pe scurt. Consecințele doctrinei independenței de conținut. What? E o bucățică în capitol 7.5.4 în care Humer zice că el a spus, a făcut argumentul până acum că statul are dreptul să facă și să enforceze doar legile care sunt corecte din punct de vedere etic. Și se referă la alea, big three, da? Nu omorâ, nu fura, nu basically poți să le nu agresa. Da. Poți să le subsumezi la nu agresa. Dar unii zic că asta restricționează, ar restricționa, ar încătușa prea mult statul și mai ales statul fiind făcut, fiind condus de oameni, ar face, oamenii ar putea să facă greșeli și prin urmare și statul ar putea să facă greșeli, incluzând și greșeli morale. Și atunci e bine să-i dai un pic de loc de joacă statului, un pic de, da, o toleranță, numai că în cazul ăsta e toleranță cât la mișcare, nu la, da? Adică să poată mai și greșească din când, adică vezi, domne, e om și cum ar veni, e om și el, că nu fi statul neom, cam e, dar mă rog. Și zice că ar fi chestia asta, ar fi independentă de conținut. Deci nu să nu spui, uite, are voie să greșească în anumite domenii. Nu, are voie să greșească un pic, poate să mai greșească câte puțin, știi? Adică atâta vreme cât nu greșește prea tare, știi? Adică atâta vreme cât nu te trimite în gulag. Cam aia ar fi linia. Deci aia ar fi limita. Aia ar fi linia roșie. Și păi ce, aveți gulag, uite, să omoară oare pe stradă? Nu, e ok. Genul ăsta de interpretare e relativ acceptată în mainstream. Adică, da, nu toate legile sunt bune, dar sunt făcute de oameni, omul e ființă căzută, nu poți să te aștepți la perfecțiune, știi? Adică ar fi bine să fie statul mai mic, dar mai greșești și păi crește mereu. Da, ce să facem? Asta e.
Deci eu nu sunt de acord cu chestia asta. Mi se pare că nu ar trebui să aibă loc de joacă deloc. Are loc de joacă să greșească, să închidă lucruri. Să greșească închizând din ce în ce mai multe agenții și reglementări. Și după aia... Dacă o lege despre legată de pedepsirea furtului nu este complet etică și nu acoperește cazul, atunci trebuie să-i lași statul un pic. E să mai adauge, să mai... Îmi place că aici el face referire la filozofii cu care se ceartă în Cristiano și... în capitolele precedente, Cristiano și Rose. Și aici și ei ar trebui să se certe între ei, pentru că Cristiano zice că the Democratic Assembly, legiuitorul, da, democratic, are dreptul să greșească în anumite limite, pe când Rawls spune că e obișnuit ca să te găsești într-o societate democratică că trebuie să respecti o lege care e greșită sau e nejust, injustă. Dar el nu zice că trebuie să o schimbi. Cristiano lasă de înțeles că ai putea să faci ceva să se schimbe. Poate Rawls să, spune, poate nu, să frate, și între ei. O respecti și asta e. Chiar zice asta. Da. Bine, aici observația pe care o aduc mereu este... E preferare de anarhie, cred că asta. Da, scuze. Da, exact. Că dacă nu o respecti, ajungi la anarhie. Adică dacă nu o respecti, tu începi, e un domino și face puf! Da, noi nu credem că e niciun domino. Da. Și plus că dacă o respecti, cum o să se schimbe? Și brusc și gradual și vrem să se schimbe un lucru nedrept, dar între timp facem acele nedreptăți. Păi știi cum... Ce exemplu este? Știi cum ajunge că se bazează pe teoria aia la care mai face apel Hostel câteodată, că toți oamenii vor libertate când vine vorba de ei, da? Și atunci e simplu, legea aia o să se schimbe atunci când sunt prinși niște legiuitori, că o încalcă. Cam asta e ideea. De apropo de putere ideilor, Dragnea e corupt, educația e varză, oamenii nu zic, ok, hai să renunțăm la social-democrație. Nu, la comunism au zis asta. Da, trebuie să renunțăm la comunism. După 50 de ani. Oh my god, cred că au zis. Poate mai dur. Bine, au zis-o unii la început, dar i-au împușcat. I-au urmărit în munți și i-au împușcat. La social-democrație nu zic asta. Asta de a ideilor, știa, social-democrației. Las că vine altul mai bun ca Dragnea. Mai cinstit, mai competent. Și... Nu zic să, hai să trecem la liberalism clasic și după aia la libertarianism. Da. Nu, să rămână sistemul. Bun. În încheiere, să reiterăm principiile pe care le pune umăr la coada capitolului cu un fundație pentru libertarianism. Deși înainte de asta aș mai vrea să mai spun o chestie. Tot își pune el problema la un moment dat, ce să faci, să judeci tu fiecare lege, să nu judeci, să nu știu ce. Și la un moment dat, chiar dacă el nu-ți dă un principiu, acolo la un moment dat se scapă și ajunge un principiu în fine. Spune că în procesul de... Bine, el îl referă la legiuire, da, la procesul de legiuire, dar tu poți să le extinzi și la procesul de evaluare a legilor. Da? Și anume, dacă ești într-o situație în care ai dubii, să alegi să maximizezi libertatea. Asta e ideea. Deci dacă legea în sine, dacă tu trebuie să evaluezi o lege, ai dubii, nu știi dacă e etică, trebuie să o respecti sau nu e etică, trebuie să o respecti, o să spui întrebarea, maximizează, vezi, e o lege făcută ca să crească libertatea sau nu? Și atunci poți să... Teoretic am niciuna n-ar maximiza. Inclusiv asta cu să nu ucizi, tot presupun. Ba nu, astea niște furăciuni. Astea cresc libertatea. Da, dar finanțarea lor o scad. Finanțarea e altă problemă. Da, asta cum să fie altă? E aceeași problemă? Nu, e altă problemă. Poți să ai, Costel, poți să ai o poliție din voluntari, poți să ai o tribunale din voluntari, dacă vrei, neapărat. Da? Nu e finanțarea, poate să fie complet separată de chestiile astea. Poți să ai privatizat, sistem privat de justiție și așa, și legea o dă doar... Eu mă referam la stat, deci critica e exclusiv pentru stat, astfel normal că nu ai
problema asta. Da, nu, dar teoretic poate să existe un stat care să zicem că e... Bine, iar și mai, se, mai, poate, se poate. Mai pune problema. Mai e stat? Nu știu dacă mai e stat, dacă, nu mai, dacă nu mai fură. Poate, poate să-ți financeze chestii punctuale. Să financeze războiul din Ucraina. Nu, și ăsta vin 3 miliardari și... Să facă prin fundraising. Sau să facă prin... Da. Deci atâta vreme cât nu poate să impună, dar nu prinde e lumea, stat. Se prinde lumea, că... Da, păi, păi să zicem că poate să impună chestiile astea care oricum s-ar impune. Adică punctual. Doar nu ucide, nu fura, nu... Da, dar chiar și asta presupun agresiune, presupun furt. Ce, să aduni bani pentru o poliție care patrulează. Asta și spune, să zicem, să presupunem că acest stat care ar impune și enforța acest, strict aceste trei legi, ar fi finanțat voluntar. Este stat, pentru că el rămâne un, dacă le-ți interzice alt provider. N-am spus că am zis doar astea trei legi. Păi da, dar astea sunt cele două condiții ca să știi sigur că nu mai e stat. Așa. El rămâne stat pentru că rămâne un monopol, dacă, dacă nu mai are taxe. Dacă ar interzice, se presupune că nu interzice, atunci nu mai e stat. Nu mai e stat. Da, atunci nu mai e, exact. Scăpa problema. Adică nu ajunge taxa. Bun. Monopolul impus să plece, ăla e stat. Aici face comparația cu, uite, dacă ar fi după Cristiano și Ros, sau era în capitolul trecut, dacă ar fi după Cristiano și Ros... Aia cu, cu grădinarul, ei zic, da, da, să nu intri în casă. Nu, aici e, aici e. A, chiar aici? Ăsta e la Content deci, Independence. La deci eu îi zic grădinarului, eu libertarian, îi zic grădinarului, n-ai voie să furi în casă. Ai voie doar să uzi flori. Așa zic eu, uite, ce simplu, ce clar și distinct. Ce zic rol și ăștia? Bă, nu trebuie să le uzi tot timpul, știi, florile, poți să mai lași. Poți să și furi, dar da, să nu exagerezi. Și în casă. Când am citit asta, pe frate, da. Această critică nu ți se aplică și ție? Deci când tu în situațiile exact. Limită, tu nu ești categoric ca Rothbard să zici, nu domne, tu n-ai voie să încalci principiul în agresiunii. Nu, tu zici, în, anumit, în circunstanțe normale, da, trebuie să respecti principiul în agresiunii. În situații limită, poți să nu. Bine, dacă atunci totul devine o situație limită. Că ești el cum e Cristianul. Și... Dacă ar fi să modelăm exemplu cu grădinarul la, ca să fie pe ce zice Humăr, ar fi așa, noi libertarieni zicem, tu ești aici ca să uzi florile, n-ai ce căuta în casă. Dacă vrei să faci pipi, du-te, în cu- du-te la WC-ul de pe stradă. Sau du-te în curte, nu știu. Dar n-ai ce căuta în casă. Asta e poziția libertariană. Pe când, Humăr, pe când Humăr ar zice... Poți să intri în casă dacă e cabină. Dacă, dacă, ai, dacă urgențe. Ai urgențe, poți să intri în casă. Da? Trebuie să dai un telefon, trebuie să... Așa, în sensul ăsta. Nu, nu s-ar duce nici el până la furt. Ceea ce, ce Humăr nu s-ar duce. Ceea ce Cristiano și Rose s-ar duce. Cum nu se duce? Poți să când iei din cabină, nu te duci, nu furi, că despre asta discutăm. Na. La da, flori, okay. Okay, okay. La am flori fost, nu te-am lăsat. Am fost eu mai caritabil atunci. Da. Dar să te duci în casă... Bun. Și spune el la finalul capitolului că emerge o politică, o filozofie politică libertariană care se așează pe trei idei marșilate. Prima este un principiu al non-agresiunii în etica interpersonală, ideea că indivizii nu ar trebui să se atace, să omoare, să fure sau să se înșele, se înșele unii pe alții, da, să fraudeze și în general n-ar trebui să se forțeze unii pe alții să facă ceva, whatever. O recunoaștere a naturii coercitive a guvernului implicită, atunci când, a faptului că atunci când statul dă o lege, legea conține în ea o amenințare pentru cei care se gândesc să nu o, să nu, și o amenințare credibilă fizică. Despre asta e vorba. Și un scepticism sănătos vis-a-vis de autoritatea politică. Anume ideea că statul, că nu ar trebui să existe disonanța asta între ce are voie statul să facă și ce are voie o persoană privată. Adică dacă îl prins pe stat că vrea să facă ceva care îi interzice acel lucru persoanei private, de exemplu emiterea de monedă, avem o, o problemă. Yeah. Și deci se termină acum prima parte și urmează a doua parte a cărții. Asta e ultimul capitol din prima parte. Și ar trebui să punem o întrebare.
Îți dai că n-am. Chiar asta n-am ultima. Asta. E drept ca statul să facă lucruri pe care simpli muritori nu au voie să le fac. Bă, asta yes, e pe toată da. Cartea, dacă yes. Zi-o mai exact la cameră. Vă rugăm să scrieți jos în comentarii după ce se termină emisiunea răspunsul, părerea noastră vis-a-vis de această întrebare pe care o să o repete acum, Costel. Deci întrebarea e dacă statul are voie să facă lucruri pe care simpli muritori, pe care indivizii obișnuiți n-au voie să le facă. Asta înseamnă că statul are autoritate. Care statutul ăsta moral special? Aparte. Da, că poate face. Are statul voie să fure, de exemplu? Ok. O să citim cu interes. Pentru Costel Slăvărache, Alex Chiriac, Gabi Munteanu, eu am fost Valentin Merceanu, ne-am fost din Dodi, mulțumim pentru atenție și vă rog libertate, că mi-a bună dreptate. La revedere. Și pentru Fosterini trebuie prezentat.